Dă-i mai aproape, dă-i mai aproape. Așa. Nu merge mașina asta. Lasă, nu număr, lasă. Vezi că nu mai văd în față. Vezi că să prea față. Bă, dar să-i bomă, ba, dacă mai vezi așa ceva. Al mai prost iepure. Dă, mă, dincolo, dă rămăsa în curs. Dă-ți-l ajungem, dă-ți-l ajungem. Că se bagă acum pe câmpul.